Bună dimineața! Cod QR, descanat cu telefonul mobil ca să vedem pe site ce se întâmplă la horoscop. E o zi cu surprize. Am face bine să spunem ce ne deranjează și să ne eliberăm de lucrurile apăsătoare, să facem curățenie în viața noastră ca să trăim frumos. Vibrația zilei este nouă și să proiectăm în viitor orice dorință ca să se împlinească. Vedem acum ce se întâmplă în fiecare dintre zodii. Pești. Apare cineva care vrea cu tot din adinsul să vă cucerească și dacă găsiți elemente comune și nu sunteți într-o relație, vedeți dacă vă interesează. Berbec, se poate să vi se mulțumească pentru felul în care ați muncit și să urmeze o promovare, o să începeți ceva nou-nouț. Taur, e posibil să cheltuiți niște bani cu reparația mașinii sau poate vă luați alta nouă dacă dispuneți de bani. Gemeni, relația voastră sentimentală se poate echilibra, dar nu fără un efort din partea amândurora și se poate ajunge și la căsătorie dacă n-ați făcut pasul. Rac, vă invită cineva într-o vacanță și dacă n-aveți timp și bani să vă puteți deplasa, faceți cumva, faceți rost de bani și treceți la fapte ca să vă puteți duce la vară. Leu, o să dispuneți de niște bani și poate le faceți surpriza lor voștri, plecați pe undeva în weekend. Fecioara, o să vă mobilizați să faceți față tuturor problemelor acasă, la serviciu și bine ar fi să vă îngrijiți și de sănătate. Balanța, se poate să vină cineva în vizită și să vă faceți planuri de plecat pe undeva la sfârșit de săptămână, poate într-un city break. Scorpion, se poate să vă prezentați la un interviu că ați vrea să încercați și altceva, să vă puneți alte calități în funcțiune. Săgetător, poate faceți rezervare pentru weekend să petreceți vreo două zile într-o stațiune de agrement, că aveți nevoie de o schimbare de peisaj. Capricorn, poate vin ceva bani din contractele de anul trecut, niște restanțe probabil și o să vă recalibrați financiar. Vărsător, e posibil să faceți cunoștință cu cineva care vrea să fiți împreună dacă o să găsiți o compatibilitate acolo cu persoana respectivă. E o zi cu surprize.